Montează glafurile perfect cu profilul Glafix și un simplu vinclu. Kitul constă în profilul Glafix, cu plasă din fibră și bandă dublu-adezivă, împreună cu șuruburi de fixare și reglaj. Montează fereastra în golul de zidărie. Umple golul cu spumă și îndepărtează excesul cu ajutorul unui cutter. Plachează fațada cu polistiren. Decupează cu un cutter un canal în spumă pe toate cele 4 laturi, astfel încât să se creeze un spațiu unde va fi introdus profilul Glafix. Îndepărtează protecția de pe banda dublu-adezivă și introdu profilul în canalul decupat anterior. Asigură-te că tâmplăria este curată, fără praf, pentru a facilita lipirea profilului. Presează profilul pe rama geamului astfel încât să se lipească banda dublu-adezivă de aceasta. După ce au fost montate profilele Glafix perimetral, aplică materialul pe plăcile de polistiren extrudat pentru exterior și montează-le între profilul Glafix și zidărie. Profilul Glafix se pretează atât la exterior cât și la interior, unde se folosește rigips pentru executarea glafurilor. Se introduc șuruburile de fixare și reglaj. Prin rotirea șurubului sus-jos, asigurăm planetatea glafului după poziția vinclului, fără a fi necesar bolobocul. Acesta dublează și ca element de fixare a părții exterioare glafului. Aplică un strat de adeziv peste plasa profilului. Apoi aplică adeziv și montează colțarele și plasa din fibră pe fațadă. Aplică adezivul pentru finisajul final, iar apoi tencuiala decorativă. Glafix, un produs brevetat destinat montajului glafurilor la uși și ferestre.